Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă lecție legată de structura alternativă. Astăzi vom rezolva câteva probleme cu structura alternativă și vom testa acești algoritmi pe care îi vom crea, să ne reamintim ce este acea structură alternativă în cadrul unui algoritm. Și una din posibilele definiții este aceea că structura alternativă a unui algoritm presupune că la un moment dat, în cadrul rezolvării problemei, intervine o condiție. Dacă condiția se îndeplinește, atunci se urmează anumiți pași de rezolvare. Altfel, se urmează alți pași. Luăm o problemă simplă, se citesc două numere întregi de la tastatură, să se afișeze cel mai mare dintre ele. Mental, noi rezolvăm foarte repede probleme de genul acesta, evaluăm cele două numere și spunem clar care este mai mare. Dar atunci când scriem un algoritm pentru calculator, trebuie să descompunem în operații elementare modul de rezolvare al problemei și să vedem o variantă posibilă. Va trebui ca să citim numerele, apoi dacă primul număr este mai mare, atunci să se afișeze acesta. Altfel, să se afișeze celălalt. Evident, dacă nu primul număr este mai mare, înseamnă că cel de-al doilea este mai mare. Când scriem un algoritm, întotdeauna ținem cont de faptul că un program care prelucrează date pe calculator are trei părți componente. Partea de intrare în care sunt introduse datele, partea de prelucrare în care datele introduse sunt prelucrate și apoi, după ce se obține rezultatul, în partea de ieșire sunt afișate rezultatele. Ca la moare. La intrare introducem grăunțe, la prelucrare grăunțele sunt macinate, iar la ieșire iese făină. Doar că în cazul nostru nu lucrăm nici cu grăunțe, nici cu făină, nici cu moară, lucrăm cu date de intrare, pe aceste date sunt prelucrate de către calculator, iar la ieșire solicităm ca acesta să ne furnizeze rezultatele. În cazul rezolvării acestei probleme, la partea de intrare a programului se citesc numerele, la partea de prelucrare se testează dacă primul număr este mai mare și apoi la partea de ieșire se comunică rezultatul. O altă formă de scriere, pentru a înțelege mai bine cum va lucra un program de felul acesta, la partea de intrare se citesc valorile pentru două variabile, pe care le-am notat cu A și B. Aici vom stoca valorile celor două numere. La partea de prelucrare punem condiția este A mai mare decât B. Și avem două variante. Dacă da, atunci scriem valoarea lui A. Dacă nu, atunci scriem valoarea lui B. Cum reprezentăm algoritmul? În metodele de reprezentare pe care le folosim în cazul algoritmilor. Prin schema logică pornim programul. Urmează blocul de intrare în care se citesc valorile pentru A și B. Apoi un bloc decizional în care punem condiția ca A să fie mai mare decât B. Dacă condiția este îndeplinită, un bloc de ieșire în care ne va scrie valoarea lui A. Altfel, un alt bloc de ieșire în care solicităm să ne scrie valoarea lui B. Unim cele două brațe ale structurii alternative și programul continuă. În cazul nostru, continuarea înseamnă, de fapt, oprirea programului. Există și alte situații în care continuarea programului
presupune și alte operații. De aceea, cele două brațe trebuie unite, pentru ca structura programului să fie foarte clară. Un pseudocod, pentru cei care preferați acest mod de reprezentare a algoritmilor, citim valorile pentru A și B. Dacă A este mai mare decât B, atunci scriem valoarea lui A. Altfel, scriem valoarea lui B și sfârșit dacă. Acesta este algoritmul de rezolvare al programului. Acum să testăm algoritmul acesta. Vom testa acum algoritmul în CodeBlocks, în limbajul de programare C++. Pornim CodeBlocks-ul, alegem comanda Create a New Project, alegem varianta de aplicație pentru consolă, Console Application, Go, alegem C++, Next, iar ca titlu al proiectului să spunem mai mare, sau numărul mai mare. Next, Finish, ne generează primele elemente din textul sursă al programului, iar noi urmează să completăm aici între acolade textul programului. Începem prin a defini variabilele. Ținem minte, orice program de prelucrare a datelor începe prin declararea variabilelor. Vom lua cele două variabile, A și B, le vom declara ca fiind variabile de tip întreg. Deci, cuvântul cheie pentru declararea variabilelor de tip întreg este int A, virgulă B, și avem punct și virgulă pentru că am ajuns la sfârșitul acestei linii. Vom spune, ca să arate frumos programul pentru partea de introducere, ne uităm puțin la schema logică, urmează blocul de introducere, ca să-l facem să arate frumos, spunem count, adică afișează la consolă mesajul, A egal. Am explicat în alte videotutoriale de ce dăm aceste mesaje. Și pentru a introduce efectiv o valoare pentru variabila A, dăm comanda cin, adică consolă in A. Repetăm aceeași secvență și pentru introducerea variabilei B. Ca să meargă mai repede putem să ne folosim și de clipboard. Copiem în clipboard și apoi facem modificările de derivare. Dacă credem că merge mai repede, este ok. Iar acum, dacă ne uităm la schema logică, observăm că urmează structura alternativă. Ce spunem aici? Eventual, înainte de structura alternativă, putem să dăm și un mesaj care să fie valabil pentru ambele situații, și anume să ne afișeze mesajul. Numărul cel mai mare este două puncte. Și acum să scriem efectiv structura alternativă. If, condiția se pune între paranteze, A mai mare decât B. Ce scriem la? Dacă A este mai mare decât B, atunci caut A. Nu și virgulă. Deci dacă A mai mare ca B, atunci afișează la consolă valoarea lui A. Else, altfel,
without B. Dacă A este mai mare decât B, tipărește-l pe A, altfel tipărește-l pe B. Nu mai am nevoie de acest hello world care a rămas de la varianta inițială a scriptului. Deci textul acesta îl numim text sursă sau scriptul programului. Putem observa paralel cu schema logică cum anume am scris în C++ aceste comenzi. Deci avem definirea variabilelor, partea de introducere a datelor, blocul de intrare și apoi, în cazul acesta, blocul de prelucrare a datelor este oarecum amestecat cu blocul de ieșire, în sensul că înainte să prelucrăm în vreun fel datele, deja afișăm mesajul numărul cel mai mare este și abia apoi vine prelucrarea, care în ce constă? Punem condiția este A mai mare decât B, atunci tipărește-l pe A, altfel tipărește-l pe B. Compilăm și rulăm în execuție, da? Este acest buton Build and Run, comanda Build and Run, se pare că lucrurile sunt în ordine și mă întreabă cât este A. Să spunem 25, cât este B, 36. Numărul cel mai mare este 36. Observ că litera E nu este așa cum ne dorim. De aceea, aici unde dăm mesajul numărul cel mai mare, vom șterge litera E și vom scrie litera A. În felul acesta nu va fi distorsionat valoarea. Luăm acum 89 pentru A și luăm pentru B 32. Numărul cel mai mare este 89. Corect. Deci algoritmul nostru funcționează corect. L-am testat în C++. Vreau să vă propun să realizați singur o problemă și anume să citesc valorile lungimii și a lățimii unui dreptunghi, să se determine dacă este un dreptunghi oarecare sau este un pătrat. În minte, cum facem? Pur și simplu ne imaginăm dreptunghiul. Ce este un dreptunghi? Un patrulater cu toate unghiurile drepte. Are lungime și are lățime. Știm că una din proprietățile dreptunghiului este că laturile opuse sunt congruente. Pentru un dreptunghi obișnuit avem lungimea diferită de lățime. În cazul în care dreptunghiul are lungime egală cu lățimea, avem un pătrat și un pătrat nu este altceva decât un dreptunghi, un caz particular de dreptunghi în care lungimea și lățimea sunt congruente. Vă invit să rezolvați această problemă ca exercițiu, să vă testați cunoștințele dobândite până acum, să realizați întâi algoritmul, care puteți să-l scrieți în schema logică sau în pseudocod, sau recomand chiar folosirea ambelor metode, și apoi să testați funcționarea programului vostru în Scratch. Vă doresc succes! Ne vedem la următoarea lecție.